Salut oameni, sunt Frederic și astăzi să facem o serie din Score Hero. Înainte de a începe episodul vreau să-i fac o promovare lui Geleu. Are 9 abonați, face videoclipuri cu Minecraft, provocări nebune și fotbal. El are o poză cu jeleuri. Păi deci cam asta a fost cu promo. Să jucăm la nivelul 10. Sunt praf. Dar un gol. Trecut la nivelul 91. E bine. Vedeți ce box sunt. Fiți atenți ce o schemă aici. Fără să mai dau. Aproape de o gap. La co? Stele. De ce? Ia acum dacă și aici e în offside de trep. Așa. Ei bă, deci cam asta a fost cu acest episod. Până data viitoare nu vă spun nimic decât bye bye.